Mi-aduc aminte de un rotund egumen cu foalele încinse și obrazul lumen, povestind că viața e calea durerii și că pocăința urmează plăcerii. Mă întreb, aceasta, poate ca să știe cum este viața, cum poate să fie. Noaptea scânteiază cu ei mii de stele, varse raze slabe pasurilor mele, ulicioara strântă și din ziduri vechi, vorbe râs și plânset sună în urechi, glasuri rătăcite trec prin geamuri sparte și prin uși închise, prin zidiri deșarte, acolo lângă lampă, într-un mic etac, vezi fata care pune ață în ac. Fața ei e slabă, de paloare crudă, ochii ei sunt tulburi, plepele asudă, degetele repezi poartă acul fin, ea își coase ochii, într-un tor de in. Mână taie buză lipsită de sânge, ochiul ei cel tulburi, nu mai poate plânge. La ce oare dânsă s-a născut pe lume, o sărmană frunză pe oceanul spume, o sărmană umbră orfană și slabă, de care mulțime nimeni nu întreabă. În zori până în noapte, negre și târzie, o vezi printr-o abă perdeastră vizie, cum mereu lucrează și avea pâine goală, fric și insomnie, lacrimă și boală. Tot ce în asta lume mai poate pricepe, e că încetează lucru, foame începe. E gusturul și pune pânzie înainte, lucru scump și harnic, în ceasuri sfinte, el are briliante, pe degete groase, de nopțile celor care pânzii coase. Desface ducesii cu galantă grabă, încusută în lacrimi de o mână slabă, pânze moi în care se tesură zile, vedere și somnul sărmanii copile. Deci, când se întâmplă această copilă să o vezi prin gânduri, îți face milă, vrei să o vezi chiar bine, să ții bine minte, bine fericită, dulce și cu minte, fără niciun rezic, care nu așteaptă, decât moartea, care singură e dreaptă. În această viață de mizerie plină, singura ea mică este o albină, rătăcită ce știi cum în strada vechei, glasul îi pătrunde la ei ureche, deschizând fereastră să intre, o lasă între flori să doarmă și să stea în casă. Se iubiră cele două coletare, un insect uman, alta zburătoare. Fata stând pe gânduri vesela albină, cu galanterie de buzii sănină, ca și cum i-ar zice, a, nu știi tu oare, cum ca a ta gură e cel mai dulce floare, că și tu ești frumos, chiar ca și o sfântă, uite-o tot ce dulce și umbrit mă încântă. Într-o zi, copilul moare, se înțelege. Viața nu mai știe mâinile se lege. În sicriu opus, o față ei ce trasă era adâncită, însă tot frumoasă. I-au pus flori pe frunte, corpul ei cel fin, ce nobil transpare prin jurul de in. Primăvara plină, fereastră deschisă, pătrunde prin trânsă, dar viața albină în câmp nu mai fuge, ci împrejur se poartă, înconjurând capul și gurița moartă, ea zboară aproape și tot mai aproape și vrea cu o amică deodată să o îngroape. Deci, când se întâmplă, să aud cu un frân egumen, cu foalele încinse și obrazul lumen, povestind că viața e calea durerii și că pocăință urmează plăcere. Mă întreb, aceasta, poate că să știe cum este viața, cum poate să fie. Dragi prieteni, astăzi eu v-am prezentat poezia lui Mihai Eminescu, Viața. Mulțumesc!